4 vedete vor fi puse la grele încercări de data aceasta pe litoral fix la 2 mai. Revenim cu pofta de pus vedeta la treaba lui Neamărin, ajutat sau încurcat de data aceasta de Liviu Vârciu și doamna Bamboi. Numai la doamni și la copii stai de companie. Vedetele vor avea grijă nu numai de pensiune, ci și de un restaurant în toată regula. Vorbim de turiști, clienți, animale și tot ce înseamnă litoral. Dau mâncare, da? Și cam aproape de mine în prosopul ăsta, Jane. Profitul obținut din acest agro-litoralo-turism va fi donat în scopuri caritabile. Ce facem, mă, ăla? Ce faci, mă? Hai să duc repede. Ce, bă, stai să duc și să vorbim la oamenii ăștia, băi, de bun. Vă las un ardei? Poftiți, poftiți, vă rog chiar. Poftiți, poftiți. Hai, poftiți. Dă marșul ăla, bă. Da, bine ați venit. Bine. Atâta voiți, bă, și numai o gagică. Auzi, stai să-i dau comanda de băutură. Să-ți dau comanda. Da, mă, lasă că are ce să... Are, mă, cine să spună. Cine, mă, țipă, mă? N-are, mă, țipă nimeni. Stai și noi la 2 mai. N-am și eu cu cine, Doamne iartă-mă, nu am cu cine. N-ai cu cine, lasă-mă, mă, că... N-am cu cine să stau și eu, n-am și eu cu cine să stau. Ți-am zis că am și o scuză pentru tine. A venit Iuda, iar m-a corupt. Băi, ți-am pregătit o surpriză extraordinară. Zic, mă, lasă-mă, mă, în pace, mă, lasă-mă, mă, să muncesc, mă. Să nu vină ăștia, mă, frate. Cine, mă, să vină, mă? Marina asta. Stai, mă, liniștit, mă, ce? Te învață fratele tău acum... Țipă ăsta, mă. Cine țipă, mă? De unde dacă ne întoarcem în 10 minute, cine să țipă? Pur și simplu... Nu mai suntem și noi, nu mai ne plimbăm și noi, nu mai ne distrăm și noi, nu mai muncă. Eu nu mă bag. Am nisip și nas și nas și... De când sunt aici, la restaurant și la pensiune, la 2 mai, Liviu n-a reușit până acum să convingă pe nimeni să se alieze cu el la drăciile care vrea să le facă. Pe Jean a reușit să-l atragă de partea lui, dar bineînțeles, spunând tot fel de prostii. Hai, vacanța! Nea Marine! Bună ziua! Auzi, te cunoaște? Am ajuns acolo cu un instructor de scafandri, cel mai tare, cel mai mare. Afară foarte frig, dar când am văzut costumele și chestiile alea de scufundări, cu tuburile, cu... Pentru mine a fost ceva, nu știu, ceva nou, ceva frumos, știi? Așa mizerie de corp! Corp de zardan! Așa mizerie de corp! Așa corp! Așa burți! Dar și ce vrei, băie, sunt gigolos! Pămâne! Omoară Neamărin, doamnă! Invers, mă, invers, să le spatele! Care bre, că m-ai zăpăcit? Stai, băi! Bagă mâna! Hai să-ți faci picioarele lui neamului! E prea cald! Aoleu! Mamica mea! Ne distrăm, hai! Că mi-a înghețat, s-a strâns! Hai! Lucrat în domeniul viticol. Mă bucur că ne-am cunoscut și că v-am avut clienți în seara asta. O să vă invităm și noi pe la noi. Băiatul ăsta stă numai de joacă cu femeile și cu copiii? Mai Adin! Acum mergeți să luăm echipamente pe noi și ne trecem înapoi. N-ai vrut tu să mă aduci în surpriză? Așa surpriză! Gata! Ce surpriză proastă, bă! Așa tare!
Așa, șefule. E de ce mai dat centură și nu l-ai dat? El are plumb de buzunar. Mamă, e grea asta, bă, tot am aici. Măi, Alini, măi! Măi, Alini, mamă! Măi, băieți, unde ești? Lasă-mă că n-avem timp de asta, băi, dar și faci mai plătiți companii. Mă, Alin, dar nu mai avem treabă, mă. Tu numai la doamnii și la copii stai de companii. Hai, mă, că fetele alea s-a nebunit, băi, lasă-mă focurii. Acum chiar joci teatru, vino cu avă că avem treabă, băi. Hai, meu, dacă n-avem mașină. Hai, lua banii sau îmi dat degeaba. Hai, vino cu aici. Auziți, dar Jean era cu luatul de bani. Mânca la mă, uite, eu fată aici, face și ea 7 ani. Nu era Jean cu luatul de bani. Eu sunt. Nu, mami, păi da, dă-o dracu, da dimineață muncim. Astea muncește aia. Ori te la spălat de vasi, fă și tu toaleta aia, fie din țeran. L-am certat de vreo 2 ori, l-am certat. Pentru că mi se părea hai hui. Deci îi spuneai una, noi ne băteam cap în bucătărie, el umbla așa. Ba pe plajă cu niște femei, le ținea companii cu niște copii. Mai vino mai încoace, dar noi avem treabă să ții companii la dami pe plajă. Vino încoace că avem nevoie de tine. Fata să plângeai Gina că nu mai poate, nici să mai îndrepte mâinile de spălat și ziceam să-l băgăm și pe el. Dar nu avea stare, vă spun, spăla câteva farfurii și gata, a plecat din bucătărie. Nu puteai să-l ții. Clientul nostru este stăpânul nostru. Nu mai întreb tanti ce e nevoie, acționabil, eu. Atunci numai cu doamnele. Da, eu măcar sunt prezent, Jean, de exemplu, unde e? Dar n-asta și Jean s-a dus în soban, Jean. Da? El a zis că dacă fata a dus și el a dus și șiște. Da? Ia să-l văd, ia să-l văd. Prima experiență? Mamă, bine tare, rău, e greu. Dacă erai și cald, mamă, ce bine era. Ce pot mai frig? Frig tare, da? Frig tare, da? Ia o găleată de aia și bate-ți joc de aia. Scuze. Trebuia să bat la ușă, dar nu m-am imaginat. Nu, că mai sunt 2 uși. Și acolo sunt ocupate și alea, nu? Cred că Liviu l-a convins pe Jean să plece din restaurant. Eu l-am lăsat la bucătărie cu doamna Bamboi. Unde îi prinde, o să vadă ei pe dracu. I-am desuflat roțile lui Liviu, 2 roți pe partea dreaptă la mașina lui, pentru că și el la Măgura mi-a desuflat 4 roți. Eu am fost cu 2, am fost un pic mai dulce decât el. Ai reușit să-l păcălești și pe Jean, nu? Tirați-i dracu să fiți așa mâine! Tirați-i dracu să fiți așa mâine! L-ai convins, bă? L-ai convins, bă? Deci să-mi fie altă fiară de aici. Ce? Ia de aici. Dacă vii, te aud tare rău. Și da, mă auzi? Da. Da? Mă aud, auzi? da. Nici nu intră. Nici nu intră. Deci acolo când l-am văzut, te rog să mă crezi, eram într-o piscină mică de copii, pentru că era apa mai caldă acolo. Nu știam cum să o iau.
Și acum zic, nu o sări el în apă. Când am făcut să dezbracă și mă arunc, zic, pun să o iau, numai 2 de ani de frig. Unde duci, bă? Hai la Marine! Hai la Marine dacă te ține, să ne bate Care convine, trage chiul. De ce e mai ușor decât să tragi chiul? Faci, mă, băiatul ăsta aici? Bravo, bravo, lui. Hai, asta da. Ce ziceți? Ascultător. Nu am crezut că nu ești aici. Cum să nu? Așa, mami, bravo. Ești băiat om însurat, ce dracu, îți fac să fie ca copii. Vino cu ace, Jeane, că nu-ți fac nimic acum. Vino cu ace, că e mai bine, vino cu ace. Păi da, cred că mă să mă îmbrac. Unde se îmbraci? Așa merge acum. Irați-ai dracu să fiți aveți haine, da? Irați-ai dracu să fiți așa. Așa să vă văd. Așa să veniți, irați-ai dracu. Jeane e un băiat bun, da. Liviu? Băi, Paule, cheile de la mașină, mâncați-și gura ta în geac. Am cheile în geac. Marine! Cine te-a scos în calea mea? Ia vezi, mă, de ce e lăsată mașina? Uite cheile să nu zici că sunt măgar. Mi-ai desuflat roțile la mașină? Ai cheile aici? Mi-ai desuflat roțile la mașină? Eu nu! Fotoroc nebun, mi-ai desuflat nu. roțile la mașină? Păi crezi că eu n-am băieți în București să-ți prindă mașina să facă bucăți? Bravo, bă, ce surpriză ai făcut astăzi! Ai fost extraordinar cu surpriza ta! Nu, ea face categoria. Ceea ce e frumos, e elegant. Ei, să sune. Ia răbei. Ia răbei. Mamă! Mamă! Mama mea! Mama mea, măicuța mea! Ai și prosop! Ce a mai rămas din Liviu Vârciu? Mi-a luat hainele ăla, bă. M-a lăsat ca eu un creang. Surpriza lui Scafandru. Eu mulțumesc unor oameni că mi-a dat un prosop de l-am pus pe mine. Și eu cum mă și că e din. Le-a lăsat pe acolo în vama veche, 2 maneliști, în vama veche, să ne prindă rocării, să ne omoare și în fundul gol. Deci pentru noi a fost foarte, foarte tensionată chestia asta. Tele și lui nebun. Bă, cum merg eu în c***ul pe afară, bă, că mă bate roacă. A venit țărănoiul cu mașina lui aici, a venit cu mașina... Na. Auzi, mă, poate erau oamenii ăștia. Ce nu faci? Mi-a luat hainele, bă. O grămadă de bani, telefoane. Deci, frate, surpriza asta a fost... Hai, Mărine, mi-ai luat hainele.
Mânca mi-ai hainele să mi le mănânci până faci spume la gură. Mânca iar tata, păi, ce-a rămas din ei. Ăsta e Jenică și ăsta e Liviu. Hai să le pun niște pietricele aici să nu ne ia vântul. Liviule, tată, Liviule, tăticuțule. Ca te-ar tata pe tine, Liviu. Moare că se vede așa, turbează. Hai să plecăm de aici, mă ții să lasă noaptea, nu mai stau pe aici. Cu ce să plecăm, mă? Vrei să-mi stric cauciucurile? Caută ceva, bă, unul, atâtea mașini pe aici, atâtea căruțe. Mi-am rugat de cineva să ne dea o pompă umflat, de-abia m-am chinuit să umflu roțile, pompa, să ajungem la vulcanizare. A fost foarte, foarte ciudat pentru noi. Gata, mă, acum bag. Acum bagă, mă, simt și eu. Da. Ești cam aproape de mine în prosopul ăsta, Jane, nu știu ce zic. Păi și unde să vă duc? Dă-te mai cu fața încolo. Păi mi-a luat pe pantaloni. Hodorogul. Și cea mai proastă poziție care am stat eu vreodată lângă un bărbat atât de aproape. Păi Mai te ating și la piciorul ăsta aici. Păi și ce să fac, să mă epilez? Ăsta sunt. Merge, băi. Merge, merge. M-a luat mijloc. Din cauza ta, nu din cauza ta. Din cauza ta. Nu, din cauza ta, nu din cauza ta. Bă, nene, desumflate, mă, că trage mașina dreapta, mă. Da. Jenică, Ana Maria. ce faci, Jenică? Tu te ții după Liviu, frate, tu ai venit la mine aici și te ții după el. Dacă nu vii repede, avem o grămadă clienți aici. Să vezi ce pățești tu. Bre. Dacă nu la hainele, era mai devreme, tot din vina lui e. Lasă cu vrăjeala asta. Mi-a luat aia de la roți. Ne lasă cu vrăjeala asta. Ce? Vârciu, ce vrea Vârciu? Neamărine, ai fost vreodată lăsată în aer? Eu? Bine, hai, veni încoace, vedem noi, hai. Aveți de acum. Nu mai chinui, bre, câinele. Vino coace, veniți încoace. Mini, hai la tata. Hai la tata, Mini, hai la tata. Hai la tati, Mini, hai la tati. Ce zici Hai la că tata. vine? Ce zici că vine? Ce zici că vine? Ce zici că vine? Ce zici că vine? Lasă părinții. Hai, băi, Janei! Stai. Ce faci? Faci iubirea mea. Ce faci iubirea mea? Ce faci iubita mea? Ce faci? Stau cu câinele 2 ore aici, să am grijă de câinele tău, fire al dracu. Stai. Am vrut să-mi fac o surpriză cu scafandrii. Da? Și uite cum sunt cu scafandri. Așa, și tu te iei după nebunul ăsta. Păi nu mă iau după el, dar... Jane, alunelu. 2 și... Nu fi fraier, mă, băi, nu fi fraier, mă, ce ești, mă, tu maimuța lui? Ia uite, Băi, mă, Jane, tu ești maimuța lui, mă? Așa, alunelu, hai la joc, să ne fie, maimuța să ne lui, fie mă? cu noroc. Te-am pregătit masa, vorbesc serios, acum gata, gluma-i glumă. Hai, mă, du-te și tu, spală-te și hai, vă pregătesc eu masa. Hai repede, hai că vă aștept cu masa. Hai, alunelu, hai la joc. Băi, cașcavalul e la mine, bă, băiat. Dacă îl pierdea. Să mergeți voi să mâncați ceva. În bucătărie nu mai e de făcut decât de prăjit niște chiftele care sunt făcute și trebuie doar puse în ulei și făcute. Și voi amândoi la bucătărie. Dar de ce eu? Păi știi de ce? Păi, hai să spun de ce. Ia, Stai, lasă-mă. asta, ia Mă, să am fim venit la cu fel. scafandru și cu... Asta ești tu cu mine acum. Ce 2-3 chiftele? Sunt eu acolo, dar să te știu eu că ești pe acolo. Măcar azi. Că ai văzut, scafandru, frig. Uite-mă, uite cum curge nasul meu din cauza că am răcit cu tine acolo. Hai mă, lasă teatru, mă. Ți-am umflat roțile, și el uite ți-a mâinile făcut, mele. Ți-a făcut treabă, ți-a făcut de Hai, toate, mă. te-a ajutat. Ți-am băgat 2 și Vrei 2 să-l la ajut? fix cu pompa. Deci, Păi nu pentru mine, mă. Nu, tu n-ai treabă, tu mergi la bucătărie, eu scot fetele de acolo și tu cu Liviu, își treaba aici. Mâncați și voi ceva după acolo. Ce e? Nici să nu te uiți la noi, Jane. ce? M-a bătut cu noi. Fetele,
Lăsați așa tot. Lăsați toți, gata, Jane, încet, Jane, rămân eu cu Jane, Jane, fără vrăjeală mult. Uite, vezi ce face Gimița? Nu, astea sunt gata. Trebuie să fac cartofi cu Da. pieptul de pui și Acum, asta. fii atent, băi. Astea le termină ea și tu ce trebuie să facă? Cartofi prăjiți, pieptul de pui Da? și cartofi de pui. Da. La Hai. frică. Deci, Pieptul de pui e condimentat, e tot. uite, ia vedem. Pieptul de pui aici. Ca să nu facă mizerie neamarinat. Nu. Și tările astea Uite două ce e, trebuie Jane, spălate. băi, Jane, aprindem focul. Ia vârcile ușor. Să facem și noi 7 milioane. Ați muncit destul, merita și o recompensă. Mergem la bowling. Yes. Haide, Bate Cuba. hai. Eu mă bucuram și dacă mergeam să mult pe Viorica. Da. Era... Săracii clienți, după ce au stat 3 zile aici, abia în ultima zi au avut parte de puțin soare. În rest, înorat, frig și am dus să se relaxeze, să se destinde puțin. Am dus la bowling. Mâncăm cartofii să prăjesc în 5 minute, dar de ce le facem acum dacă nu avem clienți? Hai, ținem cald de vorbă, nu? Cred, știu eu. Poate vine cineva, poate mai mi-e foame. Îți mă că-s două acolo, mă! Apași, bă, păi. Nu le-a Două, mă, tăiat, acolo, bă. mă! Uite cum le-a pus, mă, mâncățin. Care am trăit tot. Așa. Ce? Gata, mă, oprește-te! Apași, bă, păi. Fiți atenți acum! Hai, Lucioico, să te văd. Mamă! Bă, nu se poate așa, frate. Mai sunt prea grele pentru tine, ai mai micuțe. Da, televizorul arată. Bun, o să joc. Dă-mă mie, mă, un pic, mă. Dă-mă mie, mă, stângațile, Nu să dă-mă. fie crudă. Cum, mă, nu să fie crudă, dacă uite și tu cum e? Ai bă, că asta e baza în viața mea. Da? Stai, că stingi. Iar mă apropii de tine, pleacă de aici. Bă, spune, mă sunt în prosop acum. Iar m-am plecat. Fiți Fii atent atenți cum o dau acum! faci. Ia! Ia uite, aha! Din major, care 18 ani. O spun și tot am răbdare. Sunt supervisor la mare. De nimic nu mi-e frică. Pe plajă nu-i o gagică. Stă dreptate aici, Janel. Dacă dorm nu fac comortul, ies afară și pun cortul. Las audă tot județul. Dă-le vidă scurcărețul. Draga nene. Cu milă și cu mult dor. Veniți la serviciu, vă rog. Aha! Sufletul nu va vremea. Nu mai dau, gata. Mai două dată, hai mai două dată. Nu mai, că mă doare mult. Hai, Iuliana! Astea tinerețire, cluburi, baruri, bară, de-astea, hembus, fel de băuturi, bei și ți arcadele, să umflă, zici că ai pierdut toate meciurile. Așa că, când tu ești sura, acum, bă bune, să treacă să vedem dacă e ceva de a zic. Bă, asta da. Ne-am făcut o poză sau o schiță, ceva de genul ăsta, eu și Gina. Ne-am băgat într-un aparat și ne-au ieșit două poze foarte drăguțe, așa, haioase.
Ne-am făcut și masaj. Ce faci? Să vă rog! Aia a fost cel mai plăcut moment al ieșirii noastre, masajul într-un scaun, pe care, dacă aș fi putut, l-aș fi adus aici și ori de câte ori aveam ocazia, m-aș fi așezat pe el să-mi fac așa puțin masaj. A fost chiar o oră binevenită și bine meritată. Ia uite, Gina! Aici ai 3 ori, uite, asta este în cărbune. Asta dau lui Liviu. Șezi, Mini, șezi, Mini. Dacă urci pe scări, te sparg cu bătaia. Șezi. Șezi Așteaptă. că luăm comanda. Așteaptă că ne faci de râs. Mă, stai acolo că ne strici ploile. Ce frumos de râși. Șezi. Mă, de ce vrei tu să ne strici ploile? Tu nu miroși frumos. Nu? Mă gândeam. Stai cu minte acolo. Să trăiți, bine ați venit, bine ați plecat. Cum ați și venit, ați și plecat. Deci, cum ai experia clienții? Liviu Vărciu ia comanda. De ce? Eu n-am de la să Păi scriu. tu în stânga, eu iau în dreapta. Ia uite cum. Stai mă, nu mă lași, mă, că... Eu pe stânga, tu pe dreapta. Păi stai mă, că pe engleză, eu nu știu pe engleză, mă, pe engleză. Tu nu știi că eu sunt greu cu capul, eu nu țin minte, frate, cu... Poftiți, vă rog. Open. No close. Ia vină, mai că e cu engleză, tu știi că eu sunt greu cu capul. Open ăsta, nu știu ce înseamnă. A venit un nene și vorbește cu mine pe engleză. Eu nu știu că știi că sunt greu cu capul. Ia vezi, open, close. Ce-i spune? Close? Nu close, open. Open, domne, open. Sorry. Open. Dă la mă, unde te duci, mă? Eu nu vorbește cu prea găsit. Ok. Please. Ia cum și metamiști. Măi, Liviule, câte limbi e aici? Asta ce limbă mai e? Pe engleza lui Dumnezeu, ce-a lăsat Dumnezeu pe pământ. Limbă cu măsline, limbă cu engleză. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And peach, orange. Where you from? England. Norocoasă. Yeah, you're lucky one. Liviu, I'm in Romania. I'm a Varciule, star here. da. No, I'm a VIP. deci este VIP, el... Yes, I'm a VIP and I pay this man to film Pe ce limbă? my body. Engleză. Bine, să rămână, bine ați venit, poftiți. Dar chiar vă rog, poftiți, e închis. E închis. Da. Două beri, un Pepsi. Stai mă că îmi strici poza! Două beri, un Pepsi și 3 sucuri de piersici. Please. English, woman, sus. Upstairs. Hello. Măi, nene, eu vă țin locul. Băi, nene, de ce mă fac eu treaba asta? Sunt în vacanță. Where is my dog? My dog, where is? Unde sunt mă cartofi? Eu n-am prăjit cartofii că rămânea așa. Am făcut doar N-ați fripturile. prăjit cartofii? Uite. Păi dar sărăcea de tot, stătea așa. Mama mea care m-ai făcut! Mama mea care m-ai făcut! One orange. Piersi. Eu te bă, l-am zis că am de piersică, dar nu am de piersică. Am făcut două. Poate unul nu e așa de însetat. Vreți pahare? Fără pahar? Beau din sticlă, niciodată din pahar, fără poante, fără dar. You have a boyfriend? Yeah, I know, yes, right. Yeah, I told you. 40. 40 Minti. Deci minti ăsta, ceai. 4. 4. Cum să zice? Of, Doamne. Am curcat limbile astea, Dumnezeu. Lucioasă! Form minti și deci for
4, nu? 4 ce Cu forminte. Zic, Dumnezeu încurcă limbile astea. Nu să o limbă cu măsline, mă. Hai că le fac cei de mine, să fac la fete aici. O, da. Trebuie Fii atent acum. Fii atent acum. ușor. Uite că ridici să umflă țâțe. Trebuia să iei mai puțin? Să iau? Hai. Ce faci, mă, cu fionul ăla? Băi, poți să mori așa, mă. Nu pot. Dar poți să iei foc cu el. Frigul ăsta, nu, pentru că nu dorm, stau cu el. Cu frigul ăsta, cu geacă. Așa ai dormit? Da? Îmbrăcat și cu fionul ca să faci cald? Să fie cald. Vorbești serios? Jur. Frig rău în cameră, am avut căldură cu fânul. Bine că l-am luat. Și mai aveam o geacă la mine, o geacă neagră care, când am plecat de acasă, plecam așa, era frumos afară și bă, hai că plec la mare. Și plecând așa am văzut o geacă în cuier. Și am luat-o. A fost geaca vieții mele. Cu geaca aia m-a văzut toată emisiunea. Uite, așa o țineam geaca aia. Păi n-ai, mă, pus și să te învelești? Uite, aia de care o ai acolo. Nu mai am plapă, mi-a luat-o careva aseară. Cine seama? Nu știu. Hai, mă, vezi de treabă. Bă, bune, vorbesc serios, n-am plapă, mă. A venit și ultima zi a voastră aici la pensiune și la restaurant la mine. Dar nu cea din urmă. De Dar ce nu cea ultima de să te uiți pe burtă că nu Da, mai m-am uitat, așa nu știam slăbim ce tot? scrie acolo. Echipele vor fi chiar așa, uite cum v-ați așezat voi. Voi doi mergeți cu mine. Ce coincidență, că zic Adică așa. sunt cu La alba ca să animale? pădam. Jane, tu trebuie să mulci vaca, că e sigur că n-ai mulci vaca. Ce să mulci, bă, că Vaca. știi că nu mi iese de Și voi rămâneți până ne La întoarcem noi. bucătărie, că știu că ea la bucătărie are, da? Nu, ea. Tu la bucătărie pregătești micul dejun și aranjează masa, nu tu. Da, fii atent. Între timp și curățenie peste tot. Sus am văzut că ai făcut. Jos. La bucătărie eu. Nu. În restaurant. Hai, Jane, noi hai să mergem. Puteți uita. Mergeți. Acolo, la interior, le faceți micul dejun. Aline, te rog eu frumos, mai cu talent, așa cu munca. Da? Mai cu talent. Ai cu talent. Ai talent. Alin Talent, o să mă numesc de astăzi. Din partea mea, Alin Talent, frate. Ia uite ce ăsta îi place la țâțe. Pe două țâțișoare, două buzișoare. Așa. Uite, Jane, crezi că se pricepe? Păi nu m-ai învățat tu să mult vaca. Hai, le-ai spălat toate? Hai să mai trag și eu de țâțile astea, cu o țâță n-am văzut pe plajă pe aici. Stai. Ai obosit? Îmi dă cu coada, Ce faci, măi, Jane? îmi dă bre cu coada, bre și are coada cu baligă pe ea. Deci, ori e sexy, ori ce faci. Cred că se dă la tine, Jane. Îi place de tine, cred. Cred că îl vrea. Stai, dragă, că... Ah, Gata, a venit. Ce ai fă? Ne-am zis că ești cu mine. ia găla. I-a vărsat laptele, săracul, cât am mușchi, i-a vărsat laptele. Micul dejun l-am pregătit singură. Trebuia să îl pregătesc cu Alin, dar Alin a avut așa un exces de zel sau de furie sau de nu știu ce a avut, ce a fost aia. Lasă-mă desfă, de ce umbli la pâine? Nu desfă, pentru că n-a venit nimeni, o scoți acum și să-l vă usca. De ce te încăpăți să ne Alin? Trebuie să fac ceva, ce faci? Păi faci ceva ce nu faci bine, lasă-mă înapoi în pungă. Că dacă îți vine jumătate... Hai mă, Alin, mă, te rog frumos, pune înapoi în pungă. Dacă îți vine jumătate de oră, ce faci?
Bine exact când fac altceva. Păi lasă că asta stare și eu să fac singur, să scot aia din pungă, să le... Dacă ești nervoasă, ies de aici, ca să nu te mai enervezi. Chiar te rog. Așa e procedura standard. Păi nu, dar te-am Când rugat să femeia e lași nervoasă foaia și o acolo. deranjezi cu orice faci, ieși afară și aia e. Sunt de frumusețe, am uitat, scuze. Și m-a lăsat singură, eu a trebuit să stau să fac micul dejun, eu am urcat, am servit clienții care s-au așezat sus, eu am coborât și am venit iar să le servesc de jos. Eu am strâns farfuriile, eu le-am spălat. A fost fain, ce să zic. Ete... Ce scuze? Se mai întâmplă și la case mai mari. Auzi că Alin te-a ajutat mult. Nu, dar a făcut și o fază urâtă, m-a făcut, știi că să las fițele astea. Te-a pus să mă pielea mișto în fața mea. Da, oricum, lasă, lasă în pace, nici nu mai bag în seamă. Urât. Face niște gafe de-astea monumentale. Înțeleg că o fi obosit, înțeleg că poate Hai, mă, lasă-mă. dar pana mea. Acum, dacă eu am probleme, nu mă apuc să... Ce-ți acolo? Așteaptă acolo, tată. Am crezut că e John Lennon. Ce mâncăm și noi, fetelor? Ce mâncați voi? La... Iaurt cu pâine. Salam cu pâine, salam cu pâine. Salam cu Vrei un pâine. sandwich cu salam cu pâine? Unde? Sandwich-ul Ce-ai salam făcut și aseară, pâine? mă, că s-a cutremurat cabana cu mine? Nimic. Eram și eu la duș ca omul normal, uși trântite, pat, niște scârția la Versa pentru un rol, mă. Nimic, bă. un rol într-un film porno. Nu mi-a ieșit nici aseară. Nu mai ies de la un timp, nu mai ies. Că ăla m-am mințit jos, că e brânzică, că e salamior, că e Ăla castraveți. fiind cine? Care e ăla? Te-ți doi de ăla la noi. Ăla cel mai bătrân și cel mai distrus. Neamări. Ăla. Vrei un nou fiert cu legume, cu roșii, castraveți și salam? Da, un nou fiert. Dăm două fierte, că nu dai de la tine. Ia, simpaticule, ia și bagă în tine. Ia, uite salam, că e bun ăla. La cât ai trezit, mă? Tâlhară. La 7. De ce? Da. Jane, tu ce vrei să faci? Deci eu nu știu să fac, dar fac ce spuneți voi. Cartofi prăjiți, congelați. Copilul lui tata, te fămică? Ce viață ai? Auzi, bre? Da? Acum că îți lipsește un membru al echipajului, nu mă bași pe mine? Pe care? Ăla să vezi ce... Duce bere, aduce bere, duce răzgoale. Aduce vin, duce gunoi. Aduce ăla... E așa, zic, deja sunt robone, Marin. Nu vrei să te de doamna Bamboi? Doamna Bomboi? Păi eu să fiu și tu în echipă. Te duci și tu, am înțeles. Dai și tu ceva într-o zi? Îți dau. Ce vrei să dau? Dai și tu ceva, o șpagă. Viu, crud? Crud, viu? Viu și crud, vrei sau? Să nu, să miște. Da. Îți dă tata, cum să nu? Da, ia? Îți dă tata. Luați loc și dumneavoastră cu noi? Da, normal. Faceți parte din echipa asta? Eu astăzi sunt doamna Bamboi. Da? Bine. Așa stătea doamna Bamboi în spate? Stai. O marginalizație așa pe doamna Bamboi? Păi nu că pe aici. Ce oameni, bă. Fiți atenți încă o dată. Vreau să nu rămână nimic în frigidere, nimic în congelatoare. Deci, funcție de ce avem aici, trebuie să cumpărați. Am scuipat, bre, n-am dușit. Trebuie să cumpărați tot ce vă trebuie pentru astăzi și pentru mâine la mic dejun. La cumpărături merge Jean și cu Lucioaica și Mătălică. Te duci în bucătărie și faci curățenie, strângi tot ce e acolo. E Nu, curat, nu, abia nu, spălat hai de vasele. strâns unde a mâncat nenorocitul ăsta.
strângi tot. Spăl vasele. Eu am vrut să strâng banii lor și tu Speli să-l vasele, speli tot, da? Tu, aici la bar, pui băuturile în frigider. Când vă întoarceți, voi gătiți și aici servim prânzul. Astăzi n-am putut fi în bucătărie pentru că mie mi-a fost rău de ieri după amiază. Vă dau altă farfurie pentru asta? Ce aveți, nu vă simțiți bine? Și nu mai puteam. Aseară pur și simplu mi-a venit foarte rău de la inimă, că eu am probleme cu inima. Sunt obosită și la momentul acum când sunt în fața dumneavoastră, totuși mă simt obosită, dar mulțumesc Dumnezeu că mi-a trecut țăpurile astea de la inimă. Deci nu mă mai ține ca într-o chingă, ca o gheară de mâță mă ținea aici. Stai așa. Primul lucru e atunci de ăsta. Ăsta. Aici. Să mă vadă și zi și noapte acum. Dacă tot sunt coșmarul vieții lui. Și în somn. Castraveți, ardei gras și după aia mergem să luăm brânză. În a treia zi, bineînțeles că am picat în bucătărie, adică nici nu aveam îndoieli. Curățenie, l-am organizat și în timp ce mă grăbeam spre o altă masă să o șterg, nu știu ce, acum m-am lovit de un scaun și... Și mi-a dezlipit unghia de la picior. Ce-ai făcut, mă? Alo, stai, doctorița. Stai jos, stai jos, stai jos, stai jos. În ce ți-ai dat? Dragul, Stai jos acolo. Acolo să cam opri ziua mea, că pe urmă tot ce am făcut puțin mai încet. Am avut niște dureri groaznice. Mă doare măcar pe mine. Dar nu știu ce dracu am dat. Mai mari, domnule, că e plaja plină de nudiști. Vrea castraveți. Deci avem, facem piața aici. E lumea amărâtă, frate, aici. Păi dă-le tu niște bani dacă s-a mărât. Păi de ce? Ia-uite pachete chiar omul ăsta. Dar ăsta și cu cartofi ăștia. Trebuie de-aia tari să fim în port. Deci tu niște carne pentru câinele meu. Ia că oricum bonusul de contează. E de vită, ia tu. Ia o piept de pui sau niște piept sau o halcă de vită sau... Hai, nu să le cade, că știm noi ce să luăm. Bă, de ce ești mă tare în gură așa? La câine, la câinele. Să rămână. Iar gătim, uite-l. Uite-l în viața asta, lumea. E și Ai mie. venit după noi? Niște carne pentru câine, ei nu să-mi dai. Lasă-ne, bă, băiatule. Deja ne-am bază în tine, e nebun? Mă supăr tare, dacă nu lați, vă dau foc la bucătărie. Băi, să ține vârciul ăsta după noi. L-am grobodit aia, luat suciminții. Ia uite femei frumoase în viața asta, mai văd și om să-mi revină. Pâine înfeliată, smântână la găleată. Uite-te mai aici. Că nu vrea nimeni să-ți cumpere casa. E clar. Îți dai seama? Mâna să rămână, ce faceți? Bine, m-am găsit.
Nu, eu nu iau pentru mine, iau pentru cățel. Ia vezi, tati, pap de asta? Vrei să nu mănâncă. Ei, nu pot să cred că nu mănânci carne macră de vită. Ia, tata, și papul ăsta. Vrei să-ți dau un succes să tai? Nu. Dar măcar pune gura pe ea. Ia mine. Ia, tati, și papul ăsta să lăsă. Ia, mă, și mănâncă asta, n-auzi? Ia și mănâncă asta. Nu mănânce, nu mănânce. Nu mănânci? Ia și mănâncă asta. Ia și mănâncă asta. Mine, ia și mănâncă asta. Băi, trist tare, nu se poate bă așa ceva, mă. Cum o să nu mănânce câinele? Era bolnav Neamorin, era bolnav ceva. Dar câinele meu să nu poate, mă. Face pipi ca fetele. Orez de la bun cu cărniță. Hai, tata. Hai, ia și papă aici. Haide, ia și papă. Ia și papă, tata. Haide, ia și papă, tati. Ia și papă. Mamă. Ia și papă, tata. Păi nu-ți fac eu rost de mâncare. Păi nu mai sunt și eu stăpânul tău. Și eu nu sunt stăpânul tău. Eu sunt prietenul tău. Eu sunt cel mai bun prieten al tău, cum ești tu cel mai bun prieten al meu. Păi nu face tati rost de păpiță bio. Hai. Vino încă. Fac eu rost de mâncare. Hai încă să fac rost de mâncare. Unde putem să facem rost de mâncare decât la o fermiță? Ia zi tu, tăticu. Ce vrei tu să fac, iubirea mea? Fazani, păuni, porumbei, iepuri, găini. Ai, mă! Uite bucurie. Hai să nu încerca cu mine. Hai să nu exagerăm, că nu stai o capră acum pentru o porție. Păi n-auzi. Păi n-auzi că nu stai nicio oaie, nicio capră? Ai aici prima oară? Ia aici, alegeți aici. Alegeți. Hai. Alege, tata, alege. Pe care o vrei. Aia, tata, gata. Asta o luăm. Asta o luăm, tata. Vino cu. Dar nu acum, stai mă să ți-o jumulesc, ți-o fac frumos. Asta, hai, vino cu. Mini? Mini, așa foame. Mini. Ți-o dă tata pe ăsta, dar nu pe asta, nu acum. Nu vie, mă, țăranu. Să uită lumea la televizor. Mini. Băi, eu sunt inimos, nu fi prost. Nu fi prost, bă. Dă-mă mie, lasă-mă pe mine. Gata. Hai ca de 2-3, că la război nu vin toți acasă. Mai rămân pe front. Deci o splendoare, o bunătate, o mamă. Hai să o pun eu bine. Nu. Stai că o pun eu bine. Să vorbesc pe aici, să caut și o... Mamă, mâncați-și gură. Așa ești tare în gură. Dacă o pun jos, nu mai prins. Nu mai pun, că nu mai prindem. A doua zi Neamarina a trimis să găsim un aspirator. Am oprit la un hotel. Acolo eram 100% convinși că există multe aspiratoare și că ne-ar fi putut împrumuta și nouă unul. Bineînțeles că a trebuit să muncim pentru acel aspirator. Și de la aspirator lipsea peria, ce era important. Dar putea să aspire foarte frumos alin și fără acea perie. Dar Neamarina a zis să nu-l chinuie prea tare și astăzi, a treia zi, l-a trimis să ia și peria. O micuță obraznic. Ce faci, măi? Asta este un stil original, n-am mai întâlnit. Cu ocazia asta să... Pe ai noștri.
Auzi, în Laguna Albastră. Filmul tău preferat? Filmul tău preferat e Laguna Albastră, nu? Să știi că meriți 2 prelungiri de alea de aspirator. Adică Deci, ce, e transparent? da, E transparent slipul? Mini, nu e voie. Mini nu e voie, Mini nu e voie. Bă, dacă nici acum, când ți-a zis că... Nu e voie! Nu putem să o mâncăm vie, ești turbat, suntem civilizat. Ai înțeles? Trebuie să o tăiem, să o fierbem, să o părim, să-i smulgem penele. Mă rog, am crescut la țară. Asta e. Cum te simți? Eu mă simt mai bine. Da? Mai bine. Dar ce se străce la medicament? Noi de la medicamente ne-am, Marinu, eu nu le-am avut pe toate. Posibil. Mai trebuia niște medicamente care eu nu le-am găsit când am plecat și nu le-am mai luat aici. Aici s-a decalat total pastilele, cum le iau. Nu le mai iau la oră cum era acasă. Cu apa rece, curentul, cu tare. Și stat în picioare. Bă, mi-a luat ieri tot gâtul, mână, piept, cu totul. Da, hai, ca să nu mai... Nu mai rumușești acolo, dar îi supraveghezi. Da, așa. Dacă le mai trece ceva, le dai acolo, le... Da, domnule, poate pentru nu ei, știu ei pentru de toate. ei, da, așa. Hai, lasă-mă, lasă prăjește acum, nu mai lasă mătura la urmă. Că s-a așezat lumea la masă, măi, omule, le foame. La urmă mătura, și să mai mătură. Simți în stare să o tai? Nu pot să cred așa ceva despre tine. Uite că am nimerit greșit. Deci chiar nu pot să cred așa ceva. Sunt foarte milos, în primul rând. Și în al doilea rând, nu mă lasă sufletul. Nu te lasă? Nu. Stai, mă, stai, mă. Uite-mă, un bărbat adevărat. Da, uite ce mare e. Filmează-l pe el, un bărbat adevărat, că Liviu zice că nu mai poate. La tăia găini. În altă parte... Uite-mă, un bărbat adevărat. Da, uite ce mare e. Filmează-l pe el, un bărbat adevărat, că Liviu zice că nu mai poate. La tăia găini. În altă parte... Vreau să stai liniștit că e totul în regulă. Acum, uite, stă și noi un pic, mai gustăm un pic de limonă. Bei ăla, te duci și pui slipul pe tine. Da? Și mergi cu mine și cu Iuliana aici să prindem garizi. Ce e garizi? E un fel de peștișorite așa mici. Să vezi cum Mormologi? Nu, mă, eu... Ți arăt eu, niște peștișori așa, care prindem cu plasă de aia. Pe lângă barcă, să zicem mișto. O iau și pe ăla. Deci, hai, poți să te duci. Șlipi? Duci, da, pui slip. Am un șor, da. Short, short. Mulțumesc, să rămână. E, uite, asta nu pot să mai văd. Marinu, eu nu știu să not. Lasă că te scot eu, sunt eu aici. Sunt eu aici, te scot. Ia uite cum dau eu. Ianei, așa, bagă și ușurel așa. Hai, Joico, bagă-te după el, că prinde. Dar e silă de astea din apă. Lasă că nu se întâmplă nimic. O fi ceva pe la fund. Ia mă de la vârful de la barcă, unde te bagi? Așa, pe lângă barcă. Lipește aia, bagă în jos, bagă jos, bagă jos, așa. Bă, pe lângă barcă, lipește aia de barcă, ți-am zis. Unde e brică? Nu mai e goguloaie de-astea aici. Lipește aia de barcă, lipește cu totul de barcă, așa prins pe dracu. Ce o las la muiat, nu? Băi. Deci eu chiar am fost crescut la țară și eu chiar am tăiat găini când eram mic. Mă punea bunica mea, Dumnezeu să o ierte. Eu jumulit, n-am jumulit niciodată. De dezbrăcat am mai dezbrăcat din când în când. Dar de jumulit până n-am jumulit pe nimeni. Așa, Jane, curăță ăla, curăță. Crezi că mă număr bolori? Băi, ăla doar îl întorci și gata. Și dai invers acum, așa. Gata, acum dai invers, așa. Așa, Jane, ăla lipit de barcă, așa. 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 Apasă pe lângă barcă, dă-i. Du-te, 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 dică, du-te! Acum ai prins precis, ia să vezi. Ia uite, nu e nimica.
Băi, Jeane, eu zic să lipești de barcă tot ăla și tu degeaba faci asta. Bre, nu mai curgoază, da! Am tras 4 pene și cele 4 pene, nu, celelalte pene s-au luat după alea 4 pene și au zburat după găină. Pa! Haide, dacă nici eu nu știu. Știi cum era când erai mic, te duceai cu steaua și cu alea, cu... Să trăiți, să îmbătrâniți. Așa țeapănă. Așa, Jeane, așa, bagă lângă barcă, lipește. Acum a prins, ia să vezi. Mi-a intrat banul la cuc. Ia zi mata ce e aici. Hai, Jeane, hai vino ca dacă n-ai prins acolo. Hai să mergem pe lângă pietrele alea pe acolo. Hai pe Dic să vedem ce găsim pe Dic. Pe lângă piatră, Jeane. Așa, pe lângă piatră. Băi, lipește-l, mă, de piatră. Taci, bre, că prind. Ți aude gura și fuge. Bași până lângă piatră, lipit de piatră. Sus. Ia, dă aici să ne uităm. Dă aici. Nu e. Bagă tot așa. Dacă o folosesc ca deltaplan așa și mă arunc după zid. Uite, eu bag așa, dar mi-l întoarce. Am încercat. Ia uite. Bine. Ce ai făcut tu, bă? Nu eu. Ia-te, poate vine ăla să-l iei. Bagă-te după el, băi. Unde vrei să mă bag, bre? Moses! Dă spic mare acum, fii atent, Iulianu. Dă spică-te! A stricat scula lui omul. A luat-o de la omul ăsta cu chirie. Janei, păi și a ce luat-o să-i cu fac, chirie bre? de la omul ăla. Dă bățul să te țin eu. Dă bățul, când prindeam și eu acum. Hai, vino cu asta să te țin de el. Da, să te urci, mă, vino, mă, cu amă. Da, să-l bre. Auzi, ăsta îl prind numai evreii, italienii și ungurii prind pești din ăștia. Păi și eu de ce n-am prins, că Păi sunt eu trebuia evreu? să-mi dai mie. Ce să-ți dau ție? Să prind. Și eu sunt bre. Prinde tu! Știi care e treaba cu găina asta? Trebuie să stea la uscat. E udă. Fii atent. A adus un pui de găină l-a pus la... Vezi? A pus pe... Ăla e un pui de găină, l-a pus la uscat. Să nu spui că vrei să faci pui la soare. Ar fi culmea. Îmi uscam puiul pentru neama ta. Hai, soare, hai! Păi cântarea aia, uite, puiul frige, puiul, Te băi. pomenești că ai tăiat găină după la oamenii de pe acolo. Cine? Bre, cum te-ai apropiat blestemul Neamărin? Mi-era foame și decât să-și cer numai că mă pui tot timpul. Fă, de scoți ochii. Am mâncat, am făcut adres, m-am descurcat. Ai tăiat găină de acolo, de la... Am dus la vânat și am... Da, ai tăiat găină de la... Stai de acolo? De unde de la voi? De acolo, de unde avem găinile? Eu am mers pe drum așa ușor în sus și primul loc unde am văzut găini, am luat o găină. De ce ai pus apă sără? Să o suc, am băgat-o să o jumulet. Știi jocul găinii? Unde-i 3, unde-i 3, unde-i 3, unde-i 3, unde-i 3, unde-i 3. De unde ai luat găina asta? Pe unde asta mă întreb, de unde e găina? Dacă cumva Am fost la vânat. ai luat găina asta, de acolo de unde știi eu, Cum e aia? Stai. dacă cumva ai luat găina, Știi cum e aia? dacă cumva, Știi cum e aia? da. Când eram tânăr fecior, eram spaima găinilor. Mergeam ziua la vânat de găini slabe din sat. Trebuie să ascund puiul undeva, până fac rost de cuțit. Dă-mă și mie, adu și mie un cuțit și un lemn de ăla, să tai și o găină asta, să scot de măruntaie. Un cuțit, că dacă mă duc acolo, mai e Neamărit. Cine e mai important? Niciunul. Mulțumesc, dacă și ai Neamărit, o strigai cu mine. Așa e ok, bine. Așa e bine, nu? Da, decât iubitul tău e important. Trebuie un cuțit să o tai. Deci mă și mie un cuțit. Hai, nu fi tâmpire. E, bă, să iau viața din el. Îmi iau bajoc de ea. Du-și mie un cuțit. Hai, Jenica, unde ești? Gâtul. Uite-l aici. Pune ăsta, bă, să-i iau gura. Hai, mă, mai te jucăm, mă. Dă-mă și mie un cuțit. Dar ce are bă ăsta, dacă, uite, le iau Fii atent, și stai. eu mă duc până acolo unde am găini, dacă cumva ai îndrăznit
și ai intrat acolo și ai tăiat o găină, Deci dacă mata o recunoști, Eu o nu recunosc. ca e. Eu i-am dat mâncare Ia lui atent! Hai Îți albă. arăt ceva. Dacă o recunoști, ești șmecher tare. Uite așa. Poză? Uite așa. Când erai în tinerețe, da? Mini șezi. Eu cred că e aia roșie. Dacă nu e aia roșie după cum merge, aia e. A tăiat găina. Aia bă, roșie, dracu. lasă-o că o vedem. Care e aia roșie? E aia roșcată care nu prea mai avea păr pe aici, la spate. Ia dă-mă cu găina. Iar găina ta, drag. Hai că nu o să dai niciodată cu ăla. Ăsta? Nu, Nu dau? Mă jur. Uite, și eu mă jur. Dacă ai nu dat, dai direct, deci dacă ai frătură. dat, cu găina dau. Dacă... Mă duc să văd acum eu. Dacă ai luat găina aia, te-ai dus, te jupoi, ești mâncat. Un măgăruș se legăna pe o pânză de păianjen. Lenele pentru focul din seara asta au fost făcute destul de greu, agonisite. Veneam de undeva de la treabă, cu tot alte probleme și la un moment dat zice Nea Marin, bă, opriți aici, vorbiți cu omul ăsta și faci jos lemne pentru foc. Bine am venit să faci jos, că omul n-avea copaci, uscat, n-avea nimic. Avea în curte doar 3, cum să numesc, paleți, cred. Omul a zis, bă, ai voștri. Wow. Așteaptă aici. Așteaptă aici, Mini. Așteaptă aici. Așteaptă acolo. Mamă, mâncați și mamă, sânge! S-a găit asta! Nu faci ate nimic, nu mă doare, nu fac nimic! Mă strâmb! Mamă, cum miroase! S-a găinățat. Mamă, nu cred că pot să fac treaba asta, jur dacă pot să fac treaba asta. Cum bag eu mâna mea să scoate? Mini! Mamă, așa miros! Așa mâncăm noi, așa ceva? Asta a fost cea mai proastă chestie care am putut să o fac vreodată. De dragul tău, tati. De dragul tău. De dragul tău am tăiat găina, de dragul tău am spart mațele alea care put îngrozitor, da. Nu-i tu băiatul lui taticu, cine e băiat? Dă-i și aici, că ai dat bai pe altul, hai. Și că nu-i bine, cum mai așa. Vezi de ce e bine să porți ochelari la ochi cât timp te joci cu câinele? Alea, vino să te fac. Bucătăria, dacă mă prinde Nea Marin, o fac, o aruncă, îmi bag joc de ea. Mai bine, lăsesc eu afară pe ce să fac. Ce mi s-a părut cel mai greu, clar, bucătăria. Bucătăria este un fel de iadul pe pământ. Deci, dacă iau o mână de nisip și o arunc în ochi, caca! Și caca! Du-te și gătește-l, bai, te spera, zici că e odorizant. Să dospească. Tu nu știi ce miros are când îl tai. Tehnici de supraviețuire când sunteți la 2 mai și sunteți infometați. Intrați la oameni în curte, furați o găină și mâncați-o cu mațele în ea, fraților. Mai bine o mâncați cu mațele în ea decât să-i dați mațele afară. Faceți o groapă nisip, luați 2 bețe de-astea. Da. Înainte să luați bețele, să faceți groapa în nisip, lăsați puiul undeva, că o să vă încurce, că o să aveți doar o mână și cu puiul o să aveți în mână. Deci trebuie să lași puiul undeva. Mă doare. Capul mă doare. Și pe mine mă doare. Auzi? Mă zic să mai stai și tu liniștit.
Ca să nu zici că n-ai venit la mare, uite. Vezi și tu acum că pe urmă, uite, și-a trimis pe ăsta. Ce vrei, mă? Ce vrei, bă? A crezut că e pus și lui ceva să mănânce. Nici apă nu-i dă ăla. Ăla e un om rău ușor. Eu am iubit țigancă, băi, de-aia tu n-ai iubit țigancă. De-aia nu s-a aprinde foc. Țiganca lui Țiganca, de ce mă nu m-ai iubit? Cât te-am iubit? S-a înjurat că nu-i dă nimic de mâncare și să mănânce puiul ăla care îl freacă pe... Fii atent ce Și poate vine vreun câine și fuge cu el în gură, să vezi ce mai mănâncă Liviu dacă al ia meu are. puiul, și eu nu-i dau nimic, că vine la mine. Băi, și fratele meu, nu se zici. Nu mai mă bag. Când faceți focul să vă depărtați un pic de foc, da? Nu stați foarte aproape așa ca un dobitoc, pentru că e posibil să vă ardeți pe picioare. O să-mi ia foc ăsta. La revedere, drum bun. Asta e pungă de la noi, uite. Uite ea, a lăsat urma aici, a fost aici, uite. Hai să vedem. 2, 4, 6. A luat-o pe aia șchioapă, era una maronie. Hai, uite una din asta maronie așa. Și uite și pungă. E pungă de la noi, a venit cu pungă pe el. Ia mai la stânga un pic, te rog. Te rog, te rog. Așa, bravo, super. E băiate, băiate. Aia! Ai dreptate, da, da. Așa, așa, bravo, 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 bravo. Bine! Ușor, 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 ușor. Fără grabă, ușor, ușor, fără grabă, ușor, ușor, ușor. Deci, domnul, am fost acolo, le-am numărat. Este exact ce am zis. Ai luat-o pe aia șchioapă, maronie așa. Pentru asta, acolo cu lemn, cu grătar faci, ce faci aia mănânci, al dracu să fiu eu, dacă tu mai intri aici. Am fost, am numărat găinile, lipsește una și exact aia ce am spus, una maronie. Aia maronie, nu? Care îi plăcea mie. Care era șchioapă, aia care vrea să... Păi era șchioapă, opri și așa mirile. Da, da. Păi da, auzi, a băgat câinile pe acolo, a speriat găinile, a făcut ca toți dragi. Nebun. Te duci la WC-ul, furtunul și speli WC-urile. Iar spăl WC-ul. Da, alea trebuie spălate tot timpul, să fie curat. Ia uitați-vă mă cum face. Unde mai învăța la tine la Ialomița? De dragul lui Mata, uite așa fac. De toți ea de Ialomița când o vei. De dragul lui Mata fac, uite așa. Vai, de capul o tău. țăpușă, bă, o țăpușă, bă, să-mi vârbă n-am bă, Ce nene. să băi, Jac? De nu râde lumea de el, dar... Ia ăsta. Știi ce e de făcut, da? Știu, bre, WC-urile e viața mea. Păi le spui. Le spui, alo, am venit să fac curățenie. Aici trebuie făcut curățenie în continuu, în continuu. Ai înțeles? Nu mă interesează. Alo, domnul, am venit, spăl. Să dai-mă afară după WC să spăl WC-ul. Veșitule, speli pe alea care sunt goale. Care, domne, goale? Copii. Mai sunt femei pe aici. Ne scuzați, dar ne-am marit să grăbește. El vrea... Cum? Vrea să spălăm așa, să dăm lumea afară că vrea el. Ei, cățelul tău nu o să mai mănânce decât așa ceva, să te duci prin sat, fire al dracu, să iau, Te las fără găini, te las fără rațe. Vrei să zic și ceva? ultima Da. oară când plec, mănânc pe unii. Da, cine mă? Neamărine, zi lui Liviu să ia sacul de gunoi unde a aruncat măruntaile, că îi prinde muște. Dă-le încoace. Dă-le încoace. Ia uite. Dă încoace. Aici le pun? Da. Cu două pălăria încoace sau ăla. Mamă, câte muște aici. Da. Pentru ce ai făcut aici, să vezi ce e în bucătăria aia, ți-ai dat foc la valiză. Toate alea cu gunoaiele alea aruncat aici. Cu toate astea să vezi muște ce e în bucătărie aici, să vezi ce ai făcut aici. Băi, vorbesc foarte serios. Dacă nu te bat acum al dracu să fiu. Muștele au intrat de la mine, nu că să muște până local. Da? Pentru că ai dat toate mațele alea afară aici. Să vezi ce te bat aici. Fire al dracu să fiu. Da. Vezi cum calci pe acolo, vezi?
Hai, intră acolo, vezi să nu faci Hai, intră acolo acum. Ce-a făcut? Multe vase și să facem haosul în bucătărie. Mai e concentrat, Iau un nu? bol rotund, vă pe ele, fracăle, Pornurile punurile trebuie să le pun. Dar unde e sigrele? Păi nu știu. Nu știu, nu? De la pus geam, nu știu. A, uite aici. Ai găsit? Și întreabă pe doamna Bamboi, ai mai făcut? Că Ce nu știu vrei? cum. Ai mai făcut? Ce anume? Icre? Nu. Păi de ce Asta e- zici că știi cum se fac? Păi nu știu, de ce zic că nu știu. Cerc, văd. Tu ce faci cu aia? Ce, mă? Tu mai era mișto acum, glumești, nu? Nu, mă, ce? Pun pe felii niște icre, pe pâine. Păi așa mi-a caisă să fac. Mâncați-ai sufletul, a fost Jean, a luat icre crude, nefăcute, alea trebuie sfrecate cu ulei, cu lămâie, cu... Nu, ce pui tu niște felii de pâine? Nu, te rog, du-te și aspire, lasă că facem noi. S-a apucat să pună icre pe pâine el. Vă duceți cu ea să vedeți cum scoate peștele. Nu, cum scoate peștele. Păi aruncă pe noi Nu aruncăm mă nimic, voi stați, dar vreau să ții ceva pe tine. Eu vreau să nu mă duc cu mine, că mă ia în curent, mă găsesc la Turcia. Auzi, ai ceva să pui pe acolo? Hai și acolo, direct la pescar, uite, pescarii vă așteaptă acolo. Ia, să văd dacă pot și eu. Ileana, te ajut? Dai mă, că pot, uite așa. Oba! Și unde stau? Acolo. Stau acolo, aici. Cuiul lui mama. Gata. Eu vreau să vă spun așa. Ieșiți în larg, acum scot tot peștele din marea Aici asta. stau, nu? Doamne ajută! Ai grijă de ei, Doamne, dă-le sănătate, dă-le pește. Pentru mine a fost ceva ciudat. Ne-a trimis Neamarin cu o armată de pescari, așa cum pescuiesc ei pe mare. Valuri, furtună, pe mine și pe Iuliana Luci. Să prindem pește. Poate, nu știu, acum din nefericire sau din fericire n-am prins nimic pentru că erau, îți dai seama cum trebuia să arătăm după barca aia plină de pește. Băi, trag, uite! Da, ce pulă-i? Împing în furie! Hai, bre, ține, bă, bre! Pescarii puțin abțiguiți, că așa sunt pescarii, trebuie să bei ceva ca să nu ții cont de valuri. Mi-era foarte frică pentru că trebuia să tragi de plasă, să ei vorbeau, au niște coduri ale lor, ține trimoana, ține pluta, ți ia plasa, ia... În partea asta. Ce e bre acolo, rechin? Gata. Și acum ce facem? Acum vin aici lângă mine, tu? Și trag peștele pe mine acum? Stai pe bancă aici. Stau jos? Mai târziu tragi pește. Dale, gropa. Uite, bă, un crab! Băi, se răstoarnă barca asta. Dacă... Băi, n-auzi. O vrei mai crocant așa sau mai sânge? Valeu, nu știu rolul la băiatul ăsta, a venit numai așa ca ghimpile, el e rolul Nu e în vacanță, el zice că e în vacanță acum. Să plimbă ca nebunul pe aici. Băi, prea tare, ia de pui. Ăștia mor de foame, doamne. Ăștia dacă îi lași undeva, uite așa, moare de foame. Mănâncă crud până la urmă. Mănâncă crud? Mănâncă crud. Nu-i normal să te descurci când ai totul la botul calului. Cuțit, aia, țepușă. Și tu te-ai descurcat? Dar eu cât să mă descurc cu o sârmă, cu 2 lemne și cu un fier. Păi eu am valoarea lui mata. Să am eu totul la botul calului. Să dau cu stângul în dreptul, nu. Eu mă descurc cu 2 lemne, cu o jumătate de grătar spart și cu o de-aia. Dau și eu de mâncare la cățel. Ia uite ce forță am, ia uite. Cu 2 degete scot. Iulianu! Vezi să nu prinzi vreo caracatiță, caracudă. Băi, mai bine mor decât să mănânc calamul. Hai, lasă că-l mănânchi. Îl mănânci tu? Dar nici când îi Dacă nu mai mânca, hai să vezi tu. Hai să vezi tu. Iată cum a dat un mare, gata.
A, da, fără Acum pomenești, vorbește frumos, acum. Așa ceva n-ai să... Ce-ți mai place? Bagi limba în urechi ca șarpele ăla, știi cum ești, bata? Șarpele ăla care am convins-o pe Eva să mănânce mărul, ăla ești. Șarpele ăla. Bagă limba în urechea la ăla, bagă limba în urechea. Și vorbă, da, așa e, eu sunt băiat bun, ăla o jigodie, ăla un nenorocit. Dar eu, înger. Da, nu vii pe scar. Ușor, mă, ușor. Vin aici să cumpăr toată marea asta. Ușor, ușor. Să faci un pui cu foc, nu cu jar. Dar nici foc, nu-i vrem, ta nu vezi că focul, Păi nu, că focul se duce încolo, duce încolo și pui. stă în aer, cu aer se face. Da, cu aer se face. Liviu e nevinovat, săracul, să luptă și el să supraviețuiască pe aici, pe plaja asta. Nea Marin îl mai înghimpează, nu-l lasă să facă amândoi, mai refugi băiatul, mai vine, mai... Asta este, măi, Liviu, mamă, dacă ai ales plaja asta, ce să-ți fac? Asta e. Na, eu n-am nimic cu băiatul. Eu cu Liviu mă împac foarte bine, mă respectă, e un băiat simțit, n-am ce să spun. Ce are din părțit cu Nea Marin, au ei, nu știu ce ori avea ei din părțit, asta e treaba lor, ca între bărbați. Băi, ori îl faci pe jar, îl puteai face pe jar direct, ori cum ai vrut să-l faci la rotisor, pe ăla e rotisor sau proțap. Mă costă bani sfaturile astea care mi le dai, mata? Cum? Mă costă bani? Nu! Nu, e gratis. Te-am învățat până te-am prostit și ai rămas așa. A, dar ce bine îmi stă? Da, păi da. A, dar știi ce bine îmi pare? Uite, așa prost cum mă crezi, mata. Îți merge bine. Mănânc și eu și Care ai cățelul. să mănânci puiul ăla? Hai să vezi. Seara asta. Băi, a tunat și a adunat pe astea. A fulgerat, a tunat și a adunat. Ce ai prins? Deci am prins așa, deci am prins ștucă, caras. Hai, era să zic că ce-am prins. Ce mă mai îmbrac eu acum? Îți spun eu, Cu ce mă mai îmbrac? ia-ți niște ismene Și care izmeni? sau niște ițari de aia care ca în 1907. Nea Marine, Ușor cu capul, că ți-ai uite, atâta era peștele. Nea Marine, Atâta. am prins așa ștucă, caras, caracudă. Ăla m-a blestemat, cu puiul, uite. Mă, că mai e un pic. Mai un pic și-l termin. Ne trimeți la mișto? Ce facem, Să Nea ne Marine? prindă tsunami pe mare și poate așa val. Băi, oameni buni, pe Nea Marin îl mint, că mă doare fix în genunchi. Pe voi nu vă mint. Uitați-vă aici la treaba asta. Eu nu știu să fac pui la rotisor. Chiar așa fraier sunt. Poate îl stric și pe ăsta, miliard. Așa, tata, așa. Auzi, stai așa. Mergem amândoi, luăm 2 topoare de acei, spargem niște lemne și pe focul unde a început ăla, îi dăm la o parte și pornim un foc. Bine? Dar n-ai loc de mine pe toată plaja asta? N-am loc. Ți-ai făcut puiul, gata, ai făcut. Mă, dar bine arată puiul ăsta, bă. Nu mai e ăla care știu eu? Nu e ăla, nu, e frasul. Lasă-mă să chefuiesc, că doar o viață trăiesc. Ăsta e de curte. La șchiop. Ăsta e piciorul la șchiop. Câte zile sunt un an, vă cânt și vă pupă jale. Cine-i om de omenire? Ai iubit țigan, că Nea Marine, ia uite. Ha, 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 ha. Oțule. Deci până nu pleacă ultimul, că eu nu plec de aici.
Nu plec. Sunt pregătit. Am concert. Dar nu plec, da, nu plec. Ce serviți, doamnă? Ce serviți? Serviți. Este dulci toți. Clientul meu, stăpânul meu. Hai că ne mai întâlnim noi. Îi iubesc, să rămână. Dar nu plec, rămân să vă servesc. Serviți, vă rog. Ce vă aduc? Orice se poate. Nea Marine, îți mulțumesc mult pentru tot. Și în primul rând, pentru gestul din prima zi. Au fost câteva stări mai sensibile, să zic așa, în toată situația, pentru că, repet, nu e ușor. 2. Nu fii pregătit. 3. Ți se pare că e o joacă. Nu e. Colegii tăi la care speri să fie foarte înțelegători cu tine pentru că venim din același mediu și la muzical ne întâlnim. În mediul care ne întâlnim suntem cei mai buni prieteni. Mai aici parcă nu mai eram, dintr-o dată. Erau agresivi, ne certam, du aia, fă aia, dar ce nu faci, de ce vii așa de lent? Vino mai repede. Hai repede, nu pot mai repede. Eu sunt de la Turda, eu așa mă duc eu, trăcă, durează până ajung. Câte milioane de oameni sunt în situația asta în care eram eu atunci? Sau chiar mai rea? Și nu dau lacrimile, asta e. Dar nu eram supărat pe Nea Marin, pe mine, pe voi, chiar n-am nicio treabă. Chiar și acum, dacă te uiți bine la mine, stă să curgă o lacrimă. Nu o să mai curgă, acum destule. La un moment dat am considerat că e bine să-l întreb ca între bărbați direct în față. Ai vreo problemă în familie? Ai vreo problemă de nu te regăsești, de bei tot timpul, am înțeles că ai și plâns un pic și mi-a zis că într-adevăr are o problemă personală și ar fi bine să ne oprim aici, că nu vrea să știe toată lumea ce problemă are el și s-a apucat de treabă. Și a făcut toată treaba ce a avut în ziua respectivă. Așa cum a fost el de mahmur zilele astea, a reușit foarte multe lucruri. Deci, numai astăzi, în ultima zi, l-am hârjonit de colo până colo. În caz de face mini să am cu ce să strâng după plajă. Înțelegi? Odoroc bătrân. O poză o opresc, uite, asta o opresc de aici. Să-mi fac câinele să latre. Înțelegi? Îmi vine, țin un ochi pentru că să-i dau eu un pumn deodată în ochi. Și începem așa cum trebuie. Cuvinte la secundă. Păi... Acompaniat de Alin o prea ușor. O să scriem toți pe blog ce înseamnă servici, vă rog. Ușor. Emisiune cu divin, că trăiește Nea Marin. Nu facem pas înapoi, este și doamna Bamboi. Învăț câinele să latre. Ia să ia și tati, iubita lui tata, ia și. Ia tati, iubire. Ia certă aici, tati. Ia certă aici, tati. Așa, iubita, ia certă aici. Certă părea, măi. Cine tati, așa? Tata, Cine tati? Dacă pierd, dacă câștig. Țigănește. Ei. Mergem cu toți în Egipt ca să se scrie pe blog și acolo serviți, vă rog, că nu mai contează banii, să zăpăcim pe arabii.
Echipa care am avut-o în aceste zile a fost deosebită pentru mine. Mulțumim, Marine! Primul vot care îl are în seara asta este doamna Bamboi. Hai. De cine v-a plăcut cel mai mult? Păi asta-i. Asta este că cu echipa asta nu prea am stat. Dintre fete, Gina a fost cea mai atentă fată cu mine. Nea Mărini, mi-a făcut ceai, mi-a făcut cafea. Frumos! Vă rog să stați acolo, aveți nevoie de ceva, vă fac un ceai. Votul meu merge la Gina, fără nicio supărare. Da. Liviu, pare rău să o spun, dar asta Eu este. votez cu Gina, că a muncit cel mai mult, a fost cel mai mult în bucătărie, am văzut-o, a gătit, a muncit și Jean. Toți am muncit. Acum, din familiile care ați fost invitații noștri, aveți dreptul la câte un vot fiecare familie. Dumneavoastră. Votez pe Iuliana. Iuliana. Bravo. Iuliana. Iuliana. Gina. Mulțumesc, extraordinară. Gina. Eu am două voturi. Eu am să dau un vot lui Jean și un vot lui Gina. Gina este câștigătoare. Vreau să spun și eu ceva. Te rog să spui. Ne cerem scuze că poate n-am fost atât de prezent pe cât ar fi trebuit, dar vă spun sincer că este un show foarte greu. Neamărin săracul are și el nervii lui și îl înțeleg că Neamărin e aici săracul, de... gata, asta e pentru mine cuiva mult. Liviu e pentru băiat mine bun, mult chiar tare, dacă da. mai dă el așa. Dă, doamna Bamboi, acum am cunoscut prima oară, e o femeie foarte puternică și muncitoare. Iuliana e o fată, nu mă așteptam să fie atât, știau, adică presupuneam că e harnică, dar chiar e pentru vârsta ei foarte harnică. Alin este un băiat deosebit, doar că nu s-a simțit atât de bine, cred că are și el supărările lui și Nu, chiar n-am. Iar Jean N-am cu supărare. Jean este de pus pe rană. Bravo vouă!